Mastic cupric cumpărat sau cel făcut în casă. Care sunt diferențele? Nu este niciun fel de diferență, funcționează de bine amândouă, sunt amândouă la fel de eficiente. Singura diferență este de preț și de comoditate. Plantele, când sunt sănătoase, când sunt în bună formă, reușesc să cicatrizeze singure, dar noi putem să le ajutăm cu mastic cupric. Masticul cupric cumpărat este prevăzut cu o perie pentru a putea aplica pe răni, dar de la prima aplicare este inutilizabilă această perie. De ce? Se usucă masticele pe perie și nu mai putem să-l folosim. Atunci trebuie să desfacem dopul, ca în cazul de față. În plus că se usucă foarte mult pe interior și o bună parte este inutilizabilă, deci sunt bani aruncați. Masticul cupric făcut în casă este foarte convenabil referitor la preț. Se face cu aracet. Am cele două soluții, cu aracet mai viscos și cu aracet mai lichid de mai proastă calitate. Le probăm pe amândouă. La prima cicatrice de sus voi proba masticele mai lichid, masticele cupric făcut în casă mai lichid. La cicatricea mai de jos, masticele cu aracet mai viscos, se aplică prin tamponare. La a treia cicatrice punem masticele profesional. Mă ajut cu un băț de lemn, cu o tijă, pentru că pensula nu mai intră în recipient. O aplicăm și pe aceasta. După câteva minute deja putem să tragem niște concluzii. Masticele făcute în casă cu aracet mai de proastă calitate, mai lichid, vedeți că deja începe să curgă, începe să se vadă cicatricea, pelicula nu va fi atât de eficientă. La masticele făcute în casă cu aracet de tâmplari, cu aracet mai viscos, vedeți că a rămas pe cicatrice. Și aici avem masticele profesional. Profit de ocazie pentru că afară plouă foarte tare. Voi lăsa să se usuce pentru 3-4 ore toate cele 3 răni cu mastice, după care le scot în ploaie să vedem ce se întâmplă cu efectul apei. Mastic cupric nu se aplică niciodată pe timp de ploaie sau înainte de a veni o ploaie. Dacă în caz se întâmplă că a venit o ploaie înainte să se usuce masticele cupric, atât cel făcut în casă cât și cel profesional, deci apa îl va spăla și va trebui să refacem operația. Putem aplica masticele cupric și pe rănile mai vechi, întindem foarte bine, chiar dacă rănile sunt mai vechi, planta nu a cicatrizat încă, putem să izolăm foarte bine. Dând și la rănile de la smochin, smochinul care închide foarte greu rănile, îl ajutăm foarte mult. Între timp, până când se usucă masticele, haideți să vedem cum am compus eu masticele făcut în casă. Cumpărăm întotdeauna un aracet de bună calitate, cu o viscozitate cât mai densă. Dacă este lichid, nu este așa de bun, ați văzut că curge. Aracet viscos și lichid, pe care îl cumpărăm. La viscos, normal, dar cum ne dăm seama? Poate după preț, dar putem să-l ascultăm. Facem câteva mișcări. Ia ascultați aici. Ăsta este la lichid. Cantitățile sunt 100 de ml de aracet, o linguriță de oxid de cupru sau piatră vânătă, cum vreți să-i spuneți. Nu dizolvați niciodată oxidul de cupru în apă înainte de a-l introduce în aracet, pentru că o să pierdem viscozitatea de care avem nevoie. Amestecăm bine până când se omogenizează tot oxidul de cupru cu aracetul. În borcanul numărul 2 am aracetul mai lichid. Îl fac și pe acesta pentru a face un experiment, să vedem care este diferența între un aracet
de proastă calitate și într-un aracet de bună calitate, mai viscos. Ultimul ingredient pe care îl adăugăm este un balsam pentru plante. Vă vor mulțumi. Ulei de măsline, 3 lingurițe. Îl amestecăm și pe acesta foarte bine. Și o să vedeți că nu se separă uleiul de pasta cuprică. Vă repet cantitățile. 100 de ml de aracet pentru tâmplărie, cel mai viscos pe care îl găsiți. O linguriță de oxid de cupru sau piatră vânătă, cum vreți să-i spuneți. 3 lingurițe de ulei care este un balsam pentru plante și este mult mai rezistent pentru ploi. Nu adăugați nimic în plus. Insecticide, fungicide, nu are niciun rost. Rostul pastei cuprice este să izoleze. Este destul ca și desinfectant oxidul de cupru. Lăsați să se usuce mai bine de 3 ore. Vedem cum se prezintă. Aici avem masticul obținut cu aracet mai lichid, care aproape s-a scurs tot. Vedeți că este aproape inexistent pe rană. Avem masticul cu aracet mai viscos și apoi masticul profesional. Atât cel profesional cât și cel făcut în casă cu aracet mai viscos se prezintă la fel. Acum testăm efectul și la umiditate după ce a stat mai mult de 3 ore în ploaie. Mastic cupric obținut din aracet mai lichid. Mastic cupric obținut din aracet mai viscos. Stă foarte bine la umiditate și aici este cel profesional. Pentru a se usca complet are nevoie de 24 de ore, atât masticele profesional cât și cel făcut în casă. Dacă este nevoie, la 2-3 luni de zile se poate aplica din nou, astfel încât să aibă o protecție totală. Pe timpul iernii e posibil să se crape din cauza frigului, venim și mai facem o aplicație. De ce se crapă din cauza frigului? Pentru că toată vara a stat sub soare, s-a uscat în mod excesiv atât masticele cupric profesional cât și cel făcut în casă, e posibil să se crape și venim și mai facem o altă aplicație, astfel încât în acele crăpături să nu intre insecte și alți agenți patogeni. A trecut cu bine și testul umidității, deci spor la treabă!